Pielea cu aspect de coajă de portocală este coșmarul oricărei femei. Chiar dacă nu creează neapărat probleme de sănătate, este inestetică și reflectă de cele mai multe ori un stil de viață nesănătos. Schimbarea meniului este și primul pas pentru a elimina surplusul de grăsime de sub piele, iar în combinație cu sportul și câteva ședințe de masaj anticelulitic, rezultatele nu vor întârzia să apară. Celulita se caracterizează prin depuneri de grăsime cu întindere neuniformă, sub piele. Peste 90% dintre femei se confruntă cu această problemă în diferite stadii. Sunt mai multe stadii. Stadiul 1 este stadiul celulitei edematoase, da? Care apare la o retenție de apă sau la acele paciente, cliente care iau tratamente hormonale, anticoncepționale. Deci apare acea celulită edematoasă. Celulita adipoasă apare la o nutriție incorrectă, iar celulita fibroasă este vârful de lanț a celulitei, în care celulita se vede cu ochiul liber de la distanță, stând în picioare, sub forma unor grăunțe de piper. Apariția celulitei poate avea cauze genetice sau hormonale, dar în cele mai multe cazuri poate fi prevenită prin adoptarea unui stil de viață echilibrat. Celulita poate fi prevenită printr-o alimentație în principal corectă. De aici începe totul. Alimentația să fie corectă, să fie 3 mese principale ale zilei, luate la aceeași oră, dacă se poate, între mese să se consume apă sau fructe. Sport, mișcare, nutriție, celulita. Sigur că dacă predispoziția corpului este către una dintre formele de celulită, ea se va forma și va, dar prin sport se ard acele calorii și se împiedică depunerile lipidice peste stratul care există. În stadiile mai avansate este indicat și masajul anticelulitic. Tehnica este ușor dureroasă la început, dar este o metodă de tratament localizat cu efecte rapide. Masajul anticelulitic, care are gradul de disconfort cel mai mare în funcție de tipul de celulită, acționăm mai tare sau mai încet. Și se începe de jos în sus, prin mișcări. Este un masaj de profunzime. Nu este plăcut pentru clientă, dar în funcție de tipul de celulită. Pentru stadiul 1, sigur că nu se simte atât de tare, dar de la stadiul 2-3 în sus, devine foarte dureros, pentru că prin masajul de anticelulitic noi urmărim să rupem acest țesut adipos, să rupem aceste adipocite, să le îndepărtăm din organism și să le trimitem către sistemul venolimfatic despre care am discutat inițial. Deci noi trebuie să acționăm mecanic, cu forță, este un tip de masaj dur, în profunzime. Într-o profunzime se execută cu vârful falangelor, cu mișcări foarte dure și foarte apăsate, în funcție de cât poate clienta să reziste și în funcție de textura organismului, pentru că unele cliente au vasele sanguine foarte subțiri, la suprafață se sparg foarte repede. Un masaj anticelulitic nu înseamnă vânătăi și hematoame. Acelea înseamnă spargeri de vase sanguine. Noi trebuie să spargem țesutul adipos. Masajul anticelulitic poate influența metabolismul celular printr-un consum accelerat de calorii și prin eliminarea excesului de apă reținut în țesut. Mai mult, acesta îmbunătățește circulația sângelui și activează sistemul venos în scopul eliminării rapide a rezidurilor metabolice acumulate la nivel celular. Un masaj anticelulitic este în principal, se realizează pe coapse, partea posterioară, interioară și laterală a coapsei și în partea anterioară, pe fese și pe șolduri. Celulita poate să apară și pe gambe și pe brațe, dar în principal și evident pe abdomen, pe burtă. Cam acelea sunt zonele cu precădere în care se acționează cu masajul anticelulitic și durează 45 de minute. Dacă celulita este și pe gambe și pe brațe, atunci se mărește la o oră timpul. Dar în 45 de minute se masează coapsele, fesele, șoldurile și abdomenul.
masajul anticelulitic este un masaj de remodelare. Îți remodelează corpul, pentru că dacă micșorăm cantitatea de lipide, de țesut adipos, de subcutanate, de sub piele, e clar că aspectul coapsei, șoldurilor, feselor va arăta cu totul altfel. Deci am făcut o remodelare. Acest tip de masaj eu îl recomand a se face împreună cu un drenaj limfatic. La câteva ședințe de masaj anticelulitic să se facă un drenaj limfatic pentru a ajuta sistemul limfatic să scoate în afara organismului mai repede aceste toxine și reziduri care rezultă din masajul anticelulitic. Pe lângă tratamentul localizat, alimentația corectă, hidratarea și activitatea fizică își pun amprenta asupra compoziției corporale, mărind masa musculară și diminuând cantitatea de grăsime. Astfel, celulita se ameliorează și ea semnificativ.